Auzi, uite, ia și tu saci ăștia de gunoi și nu-i umple cu gunoaie, că e prea curat aici, adică vreau să faci dezastru, da? Dacă vezi vreun loc curat prin cameră, faci mizerie, da? Da, o să fac. Auzi, poți să dorm și eu mai devreme astăzi, că e sâmbătă. Nu, în niciun caz. De ce nu-ți faci și tu o rezervare la un club, să bei, să te distrezi, ca oamenii normali, că mai au toți draci acum? Nu e corect așa, deci tocmai și ți-am zis că este sâmbătă și toți prietenii mei stau acasă și dorm. Bă, unul nu iese. Ce fraieră ești, ce copil am, ce extraterestru, nici nu știu ce ești de fapt, da? În viață trebuie să-ți faci dușmani, nu prieteni. Nici nu mai urăcesc gura de pe aici, da? Hai, să găsesc dezastru. Și vine și vacanța de iarnă, nu știu, cine a inventat vacanțele? Iar o să mă pună să stau pe calculator. Nu doar pe calculator, că vine și Revelionul și o să te trimit cu un grup de prieteni, mă rog, nu sunt prieteni tăi, cu un grup de copii la munte, care, atenție, sunt premianți la a intra în come alcoolice. Incredibil! Hai, lasă că mai e hopul ăsta de trecut și după pot să mă bucur de școală și de teze. Bravo, mamă! După ce eu mă chinui să te trimit la meditații de distracție, da? Să termini și tu vacanța cu 10, tu vrei ca după ce se termină vacanța să te lași pe burtă, să mergi la școală, să fii ascultată, să dai teze. Nu ți-ar fi rușine? Ups. Păi chiar că ups. Uite, am ajuns și eu mai devreme acasă și uite-te și tu ce găsesc. Te prind cu de-astea, cu bio, cu smoothie-uri. Când extraterestra nu e acasă, navele spațiale joacă pe masă. Măi, mamă, acum trebuia să râd sau ce? Eu doar glumele amuzante le accept. Și aia din mâna ta ce este? Eram sigură că se ajunge și aici, când o să te prind că fumezi paginile cărților, nu țigări. Uite, o să te las odată pe lună să citești, dar te rog, eu nu mai fuma paginile cărților. Nu, uite, mama, asta chiar e o chestie tare rău de tot. Dacă fumezi pagina cărții, automat informația ți intră în cap și nu mai trebuie să citești. Of, tu nu mai ești deloc paralelă. Nici pe pământ nu se face chestia aia ce o faci tu acolo. Nu, mama, tu nu mai ești paralelă de mult și este ok, îmbătrânirea și ieșitul la pensie sunt niște lucruri normale. Auzi, vezi că ești cam obraznică, da? Și îmi place. Măi, fată, tu de ce te îmbraci în pijamale la ora asta? Când toți copiii ies afară și se distrează. Da, mama, știu, doar că astăzi vreau să rămân și eu acasă, liniștită. Promit că nu fac teme, promit că nu fac nimic. Păi și dacă stăm acasă, totuși stăm și noi pe telefonul ăla, că n-ai mai umblat pe el de o săptămână. Nu, pe Maria nu o lasă să aibă telefon, de ce nu pot să fiu și eu așa? Auzi, te rog eu frumos, am mai discutat despre faptul de a nu avea un telefon, da? Plus că prietenii tăi au luat-o pe arătură, n-am ce să mai spun despre ei. Vrei să-ți amintesc eu ce fac prietenii tăi? Că se îmbată cu citit, cu scris, ei se pregătesc pentru altceva, pentru școală, pentru prostii, da? În loc să se pregătească pentru festivalurile care urmează în vară. Deci, pot să rămân și eu acasă astăzi, că uite, mi-am luat și de băut. Ia să vedem ce ai luat tu aici. Băi, aici e apă. Tu ai aruncat bunătate de alcool și ai pus apă aici crezând că mă păcă... Nu, deci nu mai ai voie să stai acasă, da? Ce faci, măi? Ți-am zis de atâtea ori să lași ușa de la frigider deschisă. Păi, se strică. Dă-te de aici, nu se strică nimic. Așa cum nu se strică nici becurile când le lași aprinse în toată casa, da? Și ăsta tot deschis trebuie să... Ia uite-mă la ea, a lăsat înghețata în congelat. Tot e tău, treabă. Hai, măi, mama, nu-mi place să o mănânc topită. Nu mai comenta că și așa nu mănânci dulciuri. Bine, o să mănânc după ce îmi scot și îmi pun rufele la uscat. Ți le speli singură? Dă-mi încoace. Băi, tu faci prea multe treburi. Du-te și joacă-te. Nu mai ai timp să te joci deloc.
Și eu vă mulțumesc, domnule director, și rămâne ca într-o săptămână să ne vedem la școala noastră de distracție cu fiica mea care nu prea se descurcă la asta, dar o să o rezolvăm noi cumva. Deci, problema la matematică am făcut. Da, vă asigur că nu i-am note mari la școala normală, absolut deloc. Să nu îndrăznești! Sigur. Cât timp locuiești sub stelele mele intergalactice, eu fac regulile. Când te muta și tu pe planeta ta, atunci să te aud, da? Ia uite la ea, du-te și dă-tu la calculator că te verific imediat. Deci incredibil. Unde e culegerea de mate? Unde e? Mate? Poate vrei să zici mare, domnișoară. Haide, fă-ți bagajele, că mergem, hai. Mama, gata să nu mai aud de vacanțe, să nu mai aud de plajă, de nimic. În sfârșit încep școala. E ușor cu ghiozdanul ăla, vezi, poate trece anul și ajungi până la vreo facultate de aia bună să mă știe toți vecinii și toată strada. Păi chiar vreau la facultate. Așa, fii nesimțită până la capăt, ia. Ce e aia? Ne luăm apă la școală sau cum dăm coace? Da, șampanie la școală, șampanie bei în clasa 1. Haide, draga mea, că e vară, începi un nou an școlar. Yes! În sfârșit, am stat prea mult acasă și în vacanțe. Adică ce? Te bucuri că începi școala în iulie, nu? Haide, zi acum. Nu. A, da? Atunci se confiscă toate cărțile din geantă. Hai. Mama, dar ceilalți colegi vin cu toată biblioteca. Haide, lasă tu biblioteca. Ce cuvânt e ăsta? Eu nu te-am crescut așa, vorbește și tu mai frumos, da? Meriți și eu un pic de respect.